salut cu mare drag și mă bucur să ne reîntâlnim. Eu sunt Abi, iar azi vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Știu că cei mai mulți dintre noi nu suntem preocupați de feluri de mâncare sofisticate, ci ne confruntăm zilnic cu întrebarea astăzi, noi ce mâncăm? Și garantat răspunsul uzual la această întrebare nu este vreun suflet sofisticat, ci mâncare de sau ciorbiță de. Pentru aceasta am să vă prezint o tocăniță simplă de pui cu ceapă și ardei, care se pregătește repede și nu necesită cunoștințe avansate în ale gătitului. Așa că haideți să pornim la treabă și să pregătim această mâncărică super simplă. Pentru această rețetă folosim 500 g carne de pui sau de curcan, poate să fie piept sau pulpă, 2 cepe potrivite, un ardei capia, 400 g roșii cuburi din conservă sau proaspete, 2 linguri ulei de măsline, o jumătate cană apă, o jumătate de linguriță boia de ardei afumată, o legătură pătrunjel verde, o jumătate de linguriță condiment pentru pui, sare și piper după gust. Mai întâi curățăm ceapa și ardeiul și le tocăm mărunt. Curățăm ardeiul de interior și semințe și la fel îl tăiem în cubulețe mici. Mie îmi place să le tai în cubulețe mici. Dacă vă place mai mari, le puteți tăia mai mari. Legumele și carnea, să știți că le-am spălat înainte. N-am mai arătat că le-am spălat, dar sunt curate. Și îmi place să toc ardeiul și ceapa în cubulețe micuțe. Fiecare gospodină are felul ei de a tăia legumele. Nici cu mami, nici cu sora mea nu mă potrivesc. Sora mea taie mare și mami potrivit așa. Eu le tai mai mărunt. Okay? Am terminat cu legumele și acum trecem la carne. La fel, pieptul de pui sau de curcan îl tai în fâșii mai groase, după care în bucățele micuțe, potrivite. Cam cât să aibă ăsta? 1-2 cm. În cubulețe potrivite. Condimentăm carnea de pui sau de curcan, alegeți ce vreți voi, piept de pui sau piept de curcan, pulpe de pui. Eu fac cu piept de pui, de data aceasta. Am încercat și cu curcan și este la fel de bun. Amestecăm puțin. Punem un vas și mergem la foc. Într-o crăticioară punem aproximativ 2 linguri de ulei. Eu folosesc ulei de măsline. Îl lăsăm puțin la încălzit. Când e cald, punem cărnița. Și amestecăm ca să se călească pe toate părțile și nici să nu se lipească bucățile între ele. O lăsăm puțin la rumenit, vreau să prindă puțină culoare, dar nu să se ardă. Bine? Suntem cu ochii aici pe ea. Când începe să prindă culoare, adăugăm ceapa. Și lăsăm la călit pentru 3-4 minute. Când ceapa a început să se înmoaie, adăugăm ardeiul. Și lăsăm iarăși la călit pentru 2-3 minute. Avem grijă să reducem focul dacă este prea mare, pentru că se arde foarte ușor ceapa în momentul acesta. Ideea este să nu ardem ceapa, ci să călim legumele frumos. Când s-a călit și ardeiul, adăugăm roșiile, din conservă sau proaspete.
Eu am aici din conservă. Pun și puțină apă, aproximativ jumătate de cană. Condimentăm. Boia, am boia de ardei afumată și sare împreună cu condimente. Rozmarin, cimbru, ardei. Setăm focul la mediu, pun capacul într-o parte și lăsăm la fiert pentru aproximativ 30-40 de minute sau până obținem un sos gros. Avem grijă să mai amestecăm din când în când și să verificăm. Ia să vedem ce minunăție se ascunde aici. A ieșit perfect la mine în jumătate de oră. Sosul este gros, cărnița este fiartă bine, că am gustat-o mai devreme. Am gustat, este totul condimentat cum trebuie. Gustați și condimentați după plac. Arată minunat, miroase atât de bine, nu ne rămâne decât să asezonăm cu puțin pătrunjel proaspăt tocat. Gata, dragii mei, acum să vă spun ce a ieșit. Că de arătat arată minunat. Am obținut așa cum am vrut un sos grosuț care îmbracă frumos puiul. Foarte bun. O explozie de arome. Și de gust. Foarte bun. Treaba este că se face simplu, rapid, iar cu ingrediente puține este o mâncărică jos pălăria. Sunt sigură că veți fi convinși de ușurința cu care se pregătește și nici cei mai mufturoși nu vor face nazuri la această tocăniță. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. Până data viitoare, nu uitați, tocănița de pui are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Iei o tocăniță de aici? Nu. Vreau și eu. A, vrei și tu? Tu ce vrei? Să mănânci? Nu. Tocănița cu pui?